Salutare, dragi mei, Blanxit. Astăzi facem un scurt anunț. Eu și cu un vlogger foarte crazy am vorbit că a postat un videoclip că e foarte bună pe PvP, păi spargeam două, păi. Vreau să vă arăt cum îi spargi în două, păi. Să vede că nici măcar nu dădea așa de bine. Zice, murea, știi că rupem băieți. Și plus că l-a copiat pe de lung, rupem băjeții. Păi da. Și el m-a jurat că bla bla bla, nu contează, dar n-am voie să le spun pe videoclip. Și o să filmăm un 1v1 cu el. Ok. Nu știu, dar eu m-am uitat la videoclip și n-a fost așa de tare, era foarte plictisitor. Ne revedem, nu știu când, fiindcă eu am o problemă cu spatele. Nu pot să mai stau așa, eu stau așa în pat acum. Ok, am probleme cu spatele și nu pot să mă joc la calculator, fiindcă mă ia foarte, foarte rău. Așa. Și deci ne revedem. Dacă vrea Vary the Crazy să jucăm un match, o să îl aștept să facem un 1v1 într-o mapă, nu contează, sau server. Ok, lume, cam atât cu episodul. Nu uitați să dați un like dacă vreți și ne vedem astăzi cu un episod nou de Minecraft. Pa!